Bună ziua, eu sunt Robert de pe Infobox. Acesta este primul tutorial de pe acest channel și anume cum să creăm o pagină pe Facebook dedicată unei comunități pe care se vor posta, de exemplu, imagini amuzante, știri, chestii noi. Ok, suntem pe pagina principală Facebook, suntem pe full screen, eu cel puțin. Înscrie-te în caz că doriți să creați un cont personal sau creează o pagină pentru o vedetă, o trupă sau o companie pe Facebook. Creează o pagină. Loc sau afacere locală în caz că doriți să deschideți o pagină afacerii voastră, companie, organizație sau instituție, marcă sau produs, artist, trupă muzicală sau persoană publică, divertisment, cauză sau comunitate. Aici introducem numele comunității, de exemplu Infobox. Suntem de acord cu condițiile de utilizare a paginilor Facebook. Create a new business account sau login with my Facebook account în caz că doriți ca această pagină, mă scuzați, să se asocieze cu contul dumneavoastră și veți putea face switch account direct din contul dumneavoastră personal. Dar noi vom create a new business account. Nu voi folosi adresa mea personală, voi folosi infobox.ro@gmail.com. Sper să nu vă treacă prin cap năzbâtii să spargeți acest cont. Spunem că 23 octombrie 1980. Să spunem. Aici trebuie să introducem, mă scuzați, dar m-a pufnit râsul cu întrebarea asta, ce e asta? Aici trebuie să introducem codul CAPTCHA. Lop, no. Am citit și sunt de acord cu condițiile de utilizare și cu politica de confidențialitate. Ne înscriem. Confirmați adresa de e-mail. Îți mulțumim că te-ai înregistrat pe Facebook. Tocmai ți-am trimis un e-mail de confirmare. Ta. Ok, un pas pe care eu nu l-am publicat în acest film este confirmarea contului, deoarece acolo deja sunt foarte multe lucruri personale. Dar nu este foarte greu, vă logați pe adresa noastră de e-mail, veți primi un e-mail de la Facebook prin care vi se cere să vă activați noul cont, respectiv pagina. Ok, să continuăm. După ce ați dat click pe acel link de activare, am fost redirecționați aici și apare configurează Infobox. Despre. Adaugă o descriere și un site web pentru a îmbunătăți evaluarea paginii tale la căutare. Adaugă o descriere cu informații generale pentru Infobox. Să spunem o gamă, n-am nicio idee momentan, o gamă variată de tutoriale. Site web. Momentan nu desenim un site web, dar să spunem că info-box.ro. Infobox este o organizație, o cauză sau un eveniment care există în realitate? Păi nu. Ok. Fotografia de profil. Configurează Infobox în același pas, doar că suntem la sub pasul 2. Fotografia de profil. Încarc-o din computer. Eu o am pe aici pe undeva. Fotografia de profil pentru pagină. De asemenea, fotografia de profil pentru channel. Adaugă la favorite. Adaugă-ți pagina favorită pentru a accesa cu ușurință oricând, să spunem, să adăugăm. Reach more people. Aici, dacă doriți să plătiți, și Facebook vă face reclamă. Momentan sărim pe ce eu, cel puțin, voi sări peste acest pas. Ok, voilà, pagina este aici. Cam atâta din acest tutorial, însă mai am o idee, să spunem, adaug o copertă, alege o fotografie reprezentativă, ok, să spunem, încarc o fotografie, o voi alege pe aceeași. Infobox, public, salvează modificările și pagina este aici. Este online. Acum, în caz că vreți să distribuiți ceva, este foarte ușor. Stare, în caz că vreți să scrieți un banc, de exemplu, Ion, etc. Dați postează. Ok, după cum vedeți, Ion, etc. Acum 2 secunde, fotografie, clip video în caz că vreți să încărcați, eveniment, etapă în caz că vreți să creați un eveniment. Cam atât din acest tutorial, vă mulțumesc, sunt Robert de pe Infobox și la revedere!